Deșteptarea. Situația alimentară se degradează rapid. În Suedia a fost lansată pizza cu banane și curry, plus brânză și șuncă. Deci e ceva, cred că... Situația a scăpat complet de sub control, da. Pizzele astea. Cum o asta să e pui? Peste pizza cu cartofi prăjiți. Există pizza cu cartofi prăjiți? Da. Unde era pizza cu shaorma. Cum adică pizza cu shaorma, nu înțeleg? Da, adică puneau carne de pe șișul de shaorma, o pizza, cartofi prăjiți și celelalte ingrediente ale rețetei cu de toate pe blat de pizza. Și mozzarella și sos de roșii? Da. Aia era baza. Aia e baza oricărei pizze. Ce rușine. Da. Dar se mai practică asta cu pizza cu cartofi, adică am mai găsit pizza cu cartofi în diverse oferte ale unor pizzerii. Aha. Dar mie îmi repugnă, adică nu pot să, nu, știi, creierul meu dă blue screen la asocierea asta de cartofi. Dar de ce cu nu înțeleg? Uite, de exemplu, eu am mâncat acasă în Moldova, pot să mănânc pâine cu cartofi prăjiți. Ce e pizza cu cartofi prăjiți? Pâine cu cartofi prăjiți? Asta poți să mănânci și, mănânc și la McDonald's. Pâine am cu mâncat cartofi prăjiți, nu e nicio problemă. Nu pâine, cartofi prăjiți cu înghețată. Ce foarte delicioasă foame, combinația de sărat cu dulce. Se poate, da. Nu, ca desert, foame, ca desert era. Da, la foame e și un desert ăsta. Dar eu cocă cu cartofi nu mănânc decât în combinația burger cartofi prăjiți, că na, n-am. De, vezi, deci tot mănânci. Mă, știi ce am mâncat în urmă cu o săptămână sau două în Constanța, în județul Constanța, în Megidia. Este o pizzerie acolo care livrează pizza cu fistic și provolone. Cu brânză afumată. Foarte bun. Foarte bun. Da. Sigur, eu simțeam nevoie și de niște tabasco acolo, să fi fost ceva puțin picant care să spargă, că e dulce și e dulce afumat, cum ar veni. Mm-hmm. Dar foarte interesant. Și cu fistic cu provolone. Pisat. Da, fistic pisat. Mm-hmm. Pisat nu mărunt, adică sfărâmat. Da, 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 da. Genial. Altfel, ca să revenim la tragedia din Suedia, deci pizza cu banane și curry plus brânză și șuncă. Și lucrurile se extind, adică nu de mult în Marea Britanie au început să vândă paste carbonara la cutie. Mă. Paste carbonara la cutie, oroare, dar în Marea Britanie, acum în Marea Britanie te aștepți la orice. Aia n-au potrivit anecdotei că este adevărat că mâncarea englezească este atât de proastă. Dacă e făcută corect, da. Știi? Da. Nu, și am stat în Londra câteva luni și, mă rog, trebuia să ne gospodărim singur. Era o bursă. Și ne dădeau niște bănuți, niște mărunții și trebuia să ne gospodărim singuri de bănuții aia. Și problema noastră ca români veniți din foametea comunismului era cum să mâncăm cât mai puțin ca să punem banii ăia deoparte. Da, cât da. De cât. Și am descoperit hipermarketul. Nu exista ceva în România niciodată. Nu văzusem. Adică de-astea, model, nu știu, cum sunt acum. Hipermarket. Hipermarket, tată, uriaș, știi? Și am găsit doi colegi care încărcau, literalmente încărcau un cărucior, nici de la nu văzusem niciodată, cu spaghete în sos de roșii la conservă. Mamă! Care costau gen 10 pens cutia la vremea respectivă, în 1995. Și eu le-am explicat că poate nu e bine să cumpărăm chiar atâtea boxuri. Să încercăm și noi mai întâi cu 5-6 cutii și vedem dacă ne plac. Nu, că dacă se termină. Asta. Bă, nu se te, aici nu se termină niciodată. Am riscat eu, neștiind nimic de fapt despre lanțurile de aprovizionare din țara aia. Dar am presupus că nu se termină. Nu, că și aici, dacă e foarte ieftin, există cerere și se termină. Și nu a reușit să-i conving, au cumpărat vreo 60 de cutii. Mă jur. Deci au cumpărat vreo 2-3 boxuri de alea, le-au dus unde stăteam noi. Am desfăcut o cutie de paste de spaghete în sos tomat la conservă, care era, așa cum îți poți imagina, o mizerie înspăimântătoare, pentru că erau spaghete care pluteau un sos de luni de zile. Deci o porcărie. S-a mâncat jumate din conserva aia cu mare greutate și aia a fost. Restul s-a pus în subchivetă și acolo a rămas. Deci carbonara la cutie în Marea Britanie. Îți dai seama că asta aici acum e praf de ouă, că se practică. Ea e modă. Da. Praful de ouă e ca praful de usturoi. Da. Adică poți să-ți imaginezi. Eu nu pot să folosesc praf de usturoi, de l-am încercat, nu suport. Dar nici mie nu-mi place ideea. Da. Și recent Nutella a anunțat că lansează Nutella vegană. Până aici. Da. Bă, asta e prea mult. Nu aici se poate. Stai să zic ce. Noua Nutella vegană care a intrat în magazine începând de azi. În magazinele din Italia, Franța și Belgia. A anunțat un purtător de cuvânt al companiei. Eu sper că sunt colaboratori de-ai mei în aceste țări care se vor opune. Da, ca să opună, da. Vor sparge borcanele în magazine. A fost eliminat laptele.
Stai mai un pic, Luca, că sunt mulți oameni care au intoleranță la lactate. Da. Există lapte fără lactoză. Cumpărăm noi acasă. Și există, dar zi altfel, găsește o variantă. Da. Deci, dar ce, siropul de orez nu e bun? Așa, frate, a fost eliminat laptele și a fost înlocuit cu sirop de orez și năut. Pe părerea mea, din orez nu se poate face nimic altceva decât orez. Adică orice altceva au încercat să facă din orez, altfel decât să-l fiarbă și să-i pune niște condimente, nu a ieșit. Ai încercat vreodată să bei sake, care este... Da. Da. Ceva mai... O mizerie. Că e ca... Pe gustul nostru. Acum cum am spălat, dacă speli o cană în care ai băut o pălincă, ăla este sake. Da. Dar cracker și aia de orez... Aia expandați? Da. De nu se poate face așa ceva. Pentru consum uman, din punctul meu de vedere. Și eu mănânc, n-am nicio treabă. Alei. Sărac. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.